Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la 2 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaje are Universul în acest moment să îți transmită când tu ai intrat pe acest videoclip. Și avem numărul 1, piatra verde, numărul 2, piatra galbenă. O să te rog să alegi intuitiv și ne vedem la numărul sau la numerele alese de către tine. Numărul 1, piatra verde. Hai să vedem, dragii mei, ce trebuie voi să știți. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Hai să vedem așadar ce trebuie tu să cunoști. Care sunt mesajele? Numărul 1. Ok. Văd aici o persoană puțin geloasă, curioasă, care vrea să știe tot. Este cineva care spionează. Și mai văd aici un sfârșit sau o nouă etapă într-o relație. Da? Parcă este o lipsă de încredere aici, este o lipsă de iubire. Sau poate să fie o lipsă de interes a cuiva în urma unor informații pe care le-a aflat. Deci poate ai aflat niște informații și în urma acelor lucruri e ca și cum s-a mai dus încrederea în tine sau încrederea în partener, încrederea în relație. Deci poate să fie și așa ceva. Da? Pentru tine avem cartea geloziei, da? Cartea spionajului. Deci, nu știu, vrei să afli mai multe despre un cuplu, despre niște prieteni. Poate este cineva care e foarte curios de viața ta privată, de viața ta personală. S-a diminuat gelozia pentru alții, dar și încrederea. Hai să vedem pentru tine. Aici este o persoană vicleană. Da? Poate ai aflat de această persoană sau poate este cineva care te spionează, care vrea să știe mai multe lucruri. Și pentru tine văd aici bani mulți, o surpriză și o bucurie mare. Deci pentru tine. Cineva aici care, nu știu, ar vrea să colaboreze cu tine, să este o persoană care este stabilă material, vine către tine cu o surpriză, vine către tine cu o veste mare, o veste bună. Pentru casa ta avem fidelitate, avem liniște, deci e ca și cum vrei liniște, vrei să stai tu cu tine în casă, poate ai un prieten sau o rudă care ți este alături și care te susține, care îți ridică moralul. Și hai să vedem ce e cu fidelitatea asta. Stai de mult timp într-o casă sau îți dorești foarte mult o casă, o familie, doar că aici eu văd o tranziție, o schimbare. Deci dacă tu stai de mult timp într-o casă sau undeva anume, eu văd aici că sunt niște discuții legate de o mutare, de o relocare. Da? Poate să însemne de asemenea și faptul că un prieten de-al tău sau o persoană dragăție se află într-o perioadă de schimbări mari. În curând, o vizită, deci te întâlnești cu o persoană sau îți vine cineva în vizită. Ieșiți undeva. Și o scrisoare cum că cineva te dorește, cineva te atrage. Da? Cineva te atrage, cineva îți face un compliment, da? Poate primești o invitație la o întâlnire de dragoste. Sau cineva îți spune, vreau să ne vedem, vreau să vorbim, am nevoie de tine. Aici poate să fie și un prieten. Sau poate e de dragoste, Doamne ajută. Dar aici, uite, în cadrul acestei întâlniri, tu vei afla despre niște noutăți plăcute, niște vești foarte bune în legătură cu o hotărâre pe care cineva a luat-o. Da? Sau este vorba despre o veste foarte bună în legătură cu o persoană dragăție. În viitor, niște mesaje, niște apeluri telefonice sau niște cumpărături pe care le faci, dar
văd aici și niște discuții importante care au loc. Poate primești niște bani. Hai să vedem. Numărul 1. Veștile acestea vin de la un bărbat matur sau vin din două părți, pentru că văd și o persoană cu părul deschis la culoare, este o persoană sinceră, iubitoare, o persoană căreia îi place să se aranjeze, îi place să arate bine. Da? Poate să fie un bărbat matur aici. Sau primești niște vești de la un cuplu, da? Niște persoane din familie, niște prieteni. Sau despre acest cuplu, da? Care, uite, ține de o ceartă. Ce nu știi tu? Dorință. Deci tu nu știi aici că cineva te dorește, cineva ar vrea să se apropie de tine, cineva visează la tine. Sau poate avea legătură cu o persoană care, că tot e gelozia asta aici, care, nu știu, are pe altcineva sau se uită și prin alte părți. Hai să vedem ce e cu dorința asta aici. Ei, aici este o persoană geloasă, da, cu lacrimi. Deci cineva e înlăcrimat și gelos pentru dorința sa, pentru sufletul său. Cineva plânge, suferă. Pe neașteptate, boală, da? Deci poate fi o problemă de sănătate a cuiva, pe neașteptate, dar ce mai văd eu aici este că pe neașteptate apare aici o veste legată de o problemă. Ia să vedem noi ce e cu situația asta, pe neașteptate. Intrigi între femei. Ia să vedem. O companie plăcută. Deci, pe neașteptate poate să apară o ceartă, o discuție în legătură cu o femeie, în legătură cu o persoană dragă ție. Ia să vedem, nu? Cineva care face un reproș. Ce o să te mire, da? Este cineva care nu vrea să renunțe, cineva care este constant. Poate o să te mire un secret pe care de asemenea poți să îl afli. Sau faptul că cineva te urmărește, cineva este cu ochii pe tine, mai poate să fie. Ok, este o femeie matură, o femeie în vârstă, un prieten. Este un prieten sincer. Deci asta o să te mire pe tine. O femeie matură, un prieten sincer, o persoană care este apropiată de tine. Și femeia asta, uite, poate să-ți dea o veste de final. Este cineva care îți poartă o dragoste sinceră, cineva care este în stare de orice pentru tine. Deci pe tine o să te mire aici o întâlnire cu persoana asta. Și întâlnirea e bună. Dar are legătură cu un sfârșit, cu un bărbat matur. Deci tot iese cartea asta cu sfârșitul. Nu știu ce se închide aici la tine, dar ceva se închide. Hai să vedem acum ce nu știi tu aici cu dorința asta, cu lacrimile astea. Despre ce e vorba sau cine e persoana asta? Ce vrea să spună oracolul? Ei, este o persoană căreia îi place foarte mult să dețină controlul într-o situație. Este o persoană pasională. Avem o poveste toxică, noi oportunități, dar și niște bârfe. Da? Niște discuții aici care au avut loc. Poate este o persoană, nu știu, care te urmărește pe internet sau este un prieten care ar vrea mai mult de la tine
doar că în acest moment nu are curajul să se apropie. Pentru că persoana asta are niște probleme profesionale din ce văd aici. E un bărbat brunet și o întâlnire. Cineva care ar vrea să se întâlnească cu tine. Cineva care ar vrea să ciocniți ceva împreună, să luați o cină romantică împreună. Poate să fie și asta. Uite, parcă e o adunare de oameni aici. Na. Deci e cineva de la muncă, da? Care vrea să se apropie de tine sau poate este cineva căruia îi pare rău că nu a făcut ceva. Sau o aventură pe care cineva a avut-o la muncă. Da? Asta nu știi tu. Pe neașteptate, ce cu boala asta și cu întâlnirea asta ciudată? Este o discuție aici în legătură cu munca sau cu ideea de a acționa. Și ce o să te mire cu femeia asta și cu tot? Ce o să te mire este un rege de gheață, un șef, un antreprenor, ceva ce se termină foarte rapid și are legătură cu casa, cu familia. Na. Cineva care rezolvă o situație. Asta o să te mire. E un bărbat aici care rezolvă o situație, dar are legătură și cu o femeie matură. Acum, nu știu, poate cineva ți-a dat un sfat, ți-a făcut o previziune și acum se adeverește. Poate să fie și asta. Da? Bun, dragilor, acestea au fost previziunile pentru numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final. Sper din suflet să fie de folos informațiile, iar dacă vrei o analiză pentru sufletul tău, găsești oricând pe aplicația Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Te invit cu mare drag acolo, oricând ai nevoie de o ghidare. Te îmbrățișez și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra galbenă. Hai să vedem așadar ce mesaje are tarotul pentru numărul 2, pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Deja e și cartea speranței, deci tu ai o speranță mare aici, speri foarte mult la ceva, speri ca cineva să vină, speri să te muți, speri să primești o veste bună din străinătate. Poate să fie și o perioadă în care mintea ta și sufletul sunt mai senine. Totul în jurul tău pare mai senin. Și ai o protecție absolut fantastică. Da? Bun. Ce văd aici este o persoană care se lasă certată, se lasă așteptată. Da? Și văd aici, uite, o surpriză pe care tu o vei avea în legătură cu un bărbat matur, este un bărbat drag sufletului tău, e cineva care a trecut printr-o pierdere sau printr-o suferință. Pentru tine avem aici o speranță mare de tot pe care o ai, poate în legătură cu zona străinătății, poate este o speranță foarte mare privind zona internetului sau pur și simplu ești într-o perioadă în care simți că plutești, da? Crești. Hai să vedem. O companie plăcută avem aici, deci este ca un moment de liniște și de pace. Ai speranța, da, aici să te întâlnești cu cineva sau poate este persoana aceasta, da, care vrea să te întâlnească, vrea să comunicați, poate este un părinte, poate este cineva din jurul tău, dar tot mi-apare mie aici o veste de final. Pentru casa ta, eu văd multă protecție divină, ești într-un moment în care ești atent la detalii, este o perioadă în care poate ai pe cineva în jurul tău care e cu ochii pe tine, vrea să știe mai multe lucruri despre tine.
Hai să vedem. Cineva vrea să te revadă și vrea să-ți facă o surpriză în legătură cu o sumă mare de bani sau e o surpriză legată de un cadou valoros sau poate chiar o discuție legată de o moștenire, o casă, un împrumut. Dar pentru alții văd clar aici cineva care îți face o surpriză absolut uriașă. Absolut uriașă. În curând este o negociere aici, ca și cum stai la masă cu cineva și ai niște discuții privind o pierdere, privind un abandon. Cineva riscă, sau cineva pierde. Este vorba despre un sfârșit, da? Deci, în curând, tu vei primi niște vești bune în legătură cu un sfârșit, în legătură cu o eliberare. Sau poate să fie o persoană care trece în acest moment printr-o pierdere, printr-o schimbare. Și atunci de aici mi-apar mie noutățile astea plăcute. În viitor, niște bani, poate rezolvi ceva legat de o sumă mai mică de bani sau poate avea legătură și cu un loc mai sărăcăcios în care mergi. Poate sunt niște și activități banale pe care le poți face aici. Ui, este o hotărâre care se ia. Avem proces și judecată, intrigi între femei. Da, deci poate să fie ceva aici care nu place, nu convine, privind o discuție cu o femeie, da? Sau privind o discuție cu o persoană importantă din viața ta. Poate cineva care vrea să te convingă de un anumit lucru, da? Sau o persoană aici care are niște probleme pe suflet, niște probleme mari. Și o pagubă, o pierdere, văd aici. Deci cineva care pierde ceva anume. Persoană vicleană, boală, lacrimi în viitor. Ce nu știi tu? Gelozie. Sau tu nu știi că cineva, nu știu, stă, te spionează. Poate pe tine și pe partener, na? Poate e cineva foarte curios de relația voastră. Sau tu, cine știe. Dar eu văd gelozie, deci tu nu știi că cineva e gelos, geloasă. Dar este o persoană care are o bucurie aici în suflet sau are niște sentimente foarte puternice față de tine, da? Și e o persoană care îți poartă o dragoste sinceră. Poate tu ești într-un cuplu, dar poate mai e cineva care ar vrea să te cunoască, ar vrea să se apropie de sufletul tău și poate nu reușește pentru că na, locul e ocupat. Pe neașteptate, dorință, deci pe neașteptate, cineva îți spune că te dorește, îți spune că vrea să se apropie de tine, văd un moment de plăcere pentru tine, un moment bun, liniștit. Hai să vedem ce e cu plăcere. Te duci și îți cumperi ceva sau faci ceva pe placul tău. Nu știu. O scrisoare de dragoste și o persoană geloasă. Pe neașteptate. Pe neașteptate, nu știu, afli de cineva, da? Că a înșelat, că a trădat. Pentru că eu din ce văd aici, știți cum e, hoțul strigă hoțul. Da? Cineva care te dorește, e puțin gelos, geloasă, îți dă o veste. Da? Poate e cineva care acum are curajul să te caute, acum are curajul să-ți scrie. Și ce o să te mire în toată povestea aceasta este o căsătorie sau un contract, o înțelegere pe care o faci cu cineva. Poate să te surprindă aici și o relație. Hai să vedem. Poate e un cuplu din jurul tău, da? Care te poate surprinde.
Ia să vedem. Ești lăudat, onorat, aoleu. În sens bun. Un prieten sincer. Nu știu, ce o să te mire, cineva te invită la nuntă sau cineva poate îți propune o relație serioasă. Pentru că ți-am zis, cununie, relație, lacrimi, boală, persoană vicleană. Na, poate este o persoană care îți spune adevărul. Un prieten poate vine și îți povestește despre ce a pățit. Dar uite, iar a ieșit cartea căsătoriei. Deci aici trebuie clarificat neapărat. Poate ai un prieten care ar vrea să se apropie de tine, care se simte atras de tine și atunci, na. Boală și lacrimi. Deci aici o să te surprindă că cineva are niște probleme foarte mari. Cineva plânge, suferă. Hai să clarificăm. În primul rând vreau să văd ce nu știi tu aici. Cineva de la muncă sau un coleg, o persoană care are carieră sau o persoană muncitoare, persoana asta, nu știu, parcă s-a îndrăgostit pe loc sau e ceva ce se termină rapid, e ceva ce se schimbă. Persoana asta, nu știu, deodată așa a simțit că se îndrăgostește, a simțit că e mult mai atras de tine. Uite, e un suflet pereche. Și e o nouă iubire, să știi. Deci e o nouă iubire, o nouă persoană sau o persoană necunoscută. Pe de altă parte, văd pe cineva care se interesează de tine, da? Și vrea să știe dacă ai pe cineva, dacă ești singur, singură. Cineva a aflat de o nouă iubire, o nouă relație. Interesant. Hai să vedem pe neașteptate, că am zis eu că e cineva care dă mesaje, cineva care vrea să discutați. Avem carieră, succes, avantaj, familie, grup de oameni. Deci cineva aici care îți dă un mesaj. Poate e cineva din familia ta sau poate este vorba despre o persoană care te-a cunoscut într-un grup de oameni, mai poate să fie. Și ce o să te mire? Sunt curioasă. Și cu situația asta? Ce o să te mire? Avem o femeie matură, o femeie din înalta societate, o femeie puternică și este o femeie norocoasă financiar sau o femeie foarte sigură pe ea. Nu știu, cineva care iese în câștig dintr-un contract, dintr-o colaborare. E vorba de o situație toxică, e ceva karmic aici. Uite, un bărbat și e ceva legat și de un bărbat tânăr sau un bărbat care conduce, un bărbat căruia îi place așa să-și trăiască viața, să-și clătească ochii. Și văd ceva cu o veche iubire, un copil, o uniune, un destin. Deci poate cineva, nu știu, vrea să te cunoască mai bine, da? Și atunci vine și ia atitudine. Și de toată povestea asta să știi că o să afli printr-un e-mail, printr-un apel telefonic, printr-un mesaj. E un noroc aici pe care tu îl ai. Dacă ești o persoană singură, uite, poți să cunoști pe cineva. Da? Atunci când te aștepți mai puțin. Însă eu tot cred că e cineva care știe de existența ta și tot încearcă așa să se intereseze. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final. Sper din suflet să fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare.
Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și nu uita că dacă dorești o analiză pentru sufletul tău, găsești oricând pe noua aplicație Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Te invit cu mare drag acolo, te îmbrățișez și să ne revedem cu bine și data viitoare.